După clipul de astăzi, unii o să zică iarăși că a zis Bucnici că ăsta e cel mai, toate sunt cele mai. Da, ăsta este cel mai robot aspirator pe care l-am testat în 2025. Știu foarte bine chestia asta pentru că am testat foarte mulți roboți în ultima vreme și am văzut cele mai noi modele la IFA Berlin 2025, iar ăsta era unul dintre roboții pe care chiar îi așteptam aici la test. Așadar, dacă mă urmăriți de ceva vreme, știți că am mai testat roboți de toate felurile, dar și de la Mova. Și au fost buni. Nu mai există roboți proști, sunt doar diferiți. Iar robotul lor de tuns iarba chiar muncește bine și de erori puține. Deci e un robot cu minte. Astăzi însă am în față nava Amiral formată din 2 roboți. O să vă explic de ce. Asta este Mova Z60 Ultra Roller Complete. Varianta all-inclusive, adică aspirare, mop și auto-întreținere completă plus o grămadă de consumabile. Îl vom rula aici o perioadă la studio și vreau să-ți arăt ce știe să facă foarte bine, unde mai are un pic de loc de îmbunătățire și dacă merită prețul premium de un Golf 4, pentru că deja Mova se luptă sus acolo cu Roborock, Ecovacs sau Dreamy, care apropo e destul de apropiat. Pentru un pic de transparență trebuie să vă spun că unitatea de test a venit direct de la producător, care sponsorizează testul, dar opiniile sunt ale mele. Dacă aveți și voi un robot de testat, trimiteți-l la noi că îl punem la muncă pe bune. Hai să începem cu lucrurile însă care ies, în primul rând, în evidență. Foarte important, e scund de tot. Are doar 96 de mm înălțime când senzorul de deasupra se retrage în low mode. Asta înseamnă că intră ușor sub mobilier pe unde alți roboți mai vechi nu reușesc, ori se agață, ca al meu de acasă, de la o marcă mult mai cunoscută. Senzorul retractabil are 2 lasere, iar în față are și o cameră RGB pentru mapare precisă și mai ales evitare de obstacole, peste vreo 200 pe care le recunoaște automat. În traducere, poate intra așadar în spații joase, fără să se rătăcească și curăță locuri care, sincer, nu prea văd mopul niciodată, cum ar fi sub paturi sau comode cu picioare de 10 cm cât de-aia coboară la 96 de mm. Da, uneori se mai oprește un pic așa până coboară lidarul, ca și cum se mai gândește un pic. Chiar am vorbit serios când am zis că există și locuri unde nu am curățat niciodată. Spre exemplu, noi nu am curățat niciodată aici în bucătărie chestia asta. Și cu ocazia asta, ia uite ce am descoperit la... Aoleu! Aia nu știu, ce s-a spus? Aia cafea? Cafei. Oare va curăța acolo de desubt? Pentru că trebuie să-și coboare și lidarul ca să intre și trebuie să frece bine de tot. Iar un robot obișnuit cu o lavetă în aia care doar vibrează s-ar fi încărcat foarte repede și ar fi făcut multe drumuri la bază, dacă ar fi avut bază sau dacă venea un om să-i curețe cârpa. Da? Teorie? Hai să vedem la muncă. Că de-aia l-am adus aici să-l testăm. Niciun robot n-a fost acolo până acum. Mai are de frecat. Despre asta vorbim. Așa ajunge la 9,6 și mai adaugă 2 cm atunci când nu trebuie să se bage sub chestii. Acum să se gândească un pic, își reface cartografierea și își vede de treabă. Am mai văzut asta și pe la roboții de tuns iarba. După care însă se duce la treabă și până la urmă trebuie să ajungă înapoi la stație. Aia e treaba lui, nu? Că nu stau eu să-i fac lui pontajul. Vedeta pachetului e însă ultima apariție pe roboții aspirator. Mopul rolă. Aceeași chestie folosită pe multe scule de curățenie care până acum aveau cablu până la priză și un mâner pe care trebuia să-l plimbi tu. De acum iată și pe un robot cu baterie. În loc de o lavetă plată, Mova folosește o rolă de 25 de centimetri cu 12 duze de pulverizare deasupra care umezesc rola. Rola se spală continuu în timpul curățării, iar murdăria e răzuită și trimisă în rezervorul de apă murdară. Asta înseamnă că nu mai împingi mizeria dintr-o parte în alta cu laveta. În testele noastre, inclusiv cafea pe gresie, rola scoate pata dintr-o singură trecere, mai ales dacă nu e foarte uscată cafeaua aia. Și asta datorită presiunii constante pe podea, peste 4000 de pascal de apăsare, spune Mova. Important e să iasă curat, am zice noi. Fibrele pufoase ale rolei intră în rosturi mai bine decât lavetele plate care doar vibrează. Aici este inovația.
La o curățare generală, rola asta va fi mai umedă însă decât te aștepți. O să treacă mai multă apă prin ea. Probabil simte că e mult de spălat și dă mai multă apă pe duzele alea de care ziceam. Important este încă o dată să nu rămână murdar și să nu rămână umed și să nu miroasă rola. Și aici intervine cheia. MOV are și un sistem cu 2 detergenți. E un cost în plus dacă le iei de la producător, dar poți folosi și alternative. Cel puțin așa cred eu. Ideea e simplă. Ai nevoie de o soluție pentru curățare zilnică și una separată pentru a dezodoriza, de a scoate mirosul din mop după acea autospălare din stația de bază. Pentru case cu animale e aur. Nu prinde mirosul ăla de mop umed. Rezervorul cu apă curată ajunge astfel pentru vreo săptămână întreagă într-o casă mare. Da, e încă un pas. Trebuie să-ți amintești să umpli 2 recipiente, nu unul. Dar e mult mai ușor așa dacă vrei să nu ai miros de animale prin casă. Pentru cei cu animale, în primul rând, așadar, este o soluție aici. Dar să nu uităm, robotul de curățenie este și aspirator, că de la asta au început, ci care avea 28.000 de pascale anunțați. E fără exagerare cel mai puternic pe care l-am testat în zona asta, dar nu pot să măsor eu presiunea aia. Însă, ideea e că nu mai vedem roboți de aspirat slabi pe piață, cel puțin pe partea de aspirare. Ăsta scoate praf fin inclusiv din rosturile parchetului și nisip din covoare. Peria aia Turbo Wave Duo Brush e gândită anti-încurcare. Cu un câine prin casă nu vei sta cu foarfeca la rolă să scoți păr. Bustul pe covoare pornește automat, cum te aștepta, iar pe podelele tari reduce turația ca să nu răscolească aerul degeaba. În turbo, pe covoare, e așadar mai gălăgios. Deci, nu te uita la știri sau la film cu robotul lângă tine, decât dacă te plictisești și singur. Când doar se plimbă prin casă, însă robotul e foarte silențios. Evident, ca orice robot. Altă fază tare. Când dă de un covor înalt, intră însă acel auto shield. E o bucată de plastic care se ridică mopul și o coboară efectiv peste rolă ca să nu curgă apă pe fibrele covorului. Rezultatul, covorul rămâne uscat. Faza și mai tare. La praguri are o chestie care se numește Stepmaster și Lift Pro pe șasiu. Practic urcă până la 4,8 cm. Da, urcă. Pragul gros de la ușa de la intrare nu-l oprește. Se urcă pe prag și trece pe el ca la off-road. Pe câteva covoare foarte pufoase mai poate să piardă tracțiunea pe alocuri, dar o să facă curat și, mai important, nu se va bloca la fel de des ca orice alt robot. Cu puțin curaj, îl trimiți după aia până la magazin să-și ia singur detergent. În curând ăștia o să plece singur de acasă. Am văzut eu un episod pe Netflix cu un robot de curățenie care... Apropo, n-ai văzut aia, nu cu robotul de pe Netflix care a luat o razna, robotul de curățenie. Nu. Mai bine nu te uiți. Hai să vorbim de stație mai bine, e mare, dar nu la fel de uriașă ca celelalte. Practic este încă un mini-robot pentru robotul din interior. Ce face stația? Zgolește coșul de praf, îți schimbă apa murdară cu apă curată, spală rola cu apă fierbinte până la 80 de grade și detergent și o usucă cu aer cald. Mai are și ultraviolete pentru sterilizare. Sacul ține de la 2 săptămâni într-o casă cu animale de companie până la 3 luni într-una tipică. Realist vorbind, nu e pentru garsoniere. E un robot pentru case mai mari și pentru oameni care vor să uite de întreținerea zilnică dacă au și copii în casă și în coată, mai ales cu animale de companie. Concluzia e spectaculos de comod. Pete de cafea, vin, mizerie de pe jos de la copil sunt curățate excelent. Funcționează. Părul de animale de prin colțuri și de pe lângă plinte se adună. Covoarele curățate bine. Și foarte important, nu udă de pomană, pentru că ridică și blochează mopul așa cum trebuie. Inclusiv podeaua din bucătărie cu făină împrăștiată rămâne fără dâre, ceea ce e greu pentru roboții cu paduri duble în alea rotunde care se tot învârt sau cu laveta aia de microfibră care vibrează. Acolo mai rămân goluri în mijloc, spre exemplu, la alea rotunde și pe margini. Aici, rola continuă chiar ajută, pentru că ai pur și simplu 25 de centimetri de curățare continuă și activă. Și asta va pune un preț pe autonomia bateriei? Păi într-o casă mare face mai multe cicluri și petrece timp și la stație ca să spele rola, că se mai încarcă. Autonomia anunțată este de 150 de minute și ajunge sigur într-o casă tipică pe setări mixte. Când se golește, se întoarce, se încarcă rapid, își spală rola, își umple rezervorul și pleacă iar. Singura limitare mai rămâne apa curată pe care tu trebuie să o adaugi și să o elimini pe aia murdară. Este exact ce vrei de la un robot, așadar pentru suprafețe medii mari. Dacă ai animale de companie, combinații de gresie, parchet, dar mai ales covoare groase, va aduna mai mult, pentru că va ajunge cel puțin o dată la încărcare. Dar, din nou, cine ține pontajul când lucrează? Dacă ești plecat de acasă, îl lasă să lucreze, să facă și gălăgie, ce vrea el, important e să găsești curat.
Și asta o să o faci cu aplicația. Mova Home e o aplicație simplă și stabilă, face mapare, are zone în alea de no-go, pereți virtual, programare, cam tot ce trebuie și ce te-ai obișnuit în aplicațiile de roboți. Pornești, setezi rutina și uiți. Are și ceva capabilității aia, adică decide ce face în funcție de tipul de covor și murdăria detectată cu camera din față, cu care detectează, vă spuneam, obiectele de prin casă. Hai să tragem așadar o concluzie finală. Ce mi-a plăcut? Păi, în primul rând, puterea mare de aspirare, că în primul rând e aspirator. Apoi, mopul rolă, care chiar freacă și se clătește continuu cu apă curată, protecție reală pentru covoare, cu acea chestie de plastic, navigație bună și o mărime care îi permite să intre sub mobilă. Are o stație care spală cu apă caldă, vă spuneam, de până la 80 de grade, insist pe chestia asta, pentru că asta distruge de fapt bacterii, virusuri, dar mai ales mirosuri. Și când usucă cu aer cald și are o lampă cu ultraviolete pentru sterilizare. Aplicația e fără bătăi de cap, autonomie e sănătoasă și are un management bun pentru case mari. Acum, ce ar putea fi îmbunătățit, adică alea mai slabe? Zgomotul în turbo pe covoare e intens, iar stația e destul de mare și e neagră. Ai nevoie de spațiu și de priză dedicată. Mai trebuie să-ți amintești de cele două soluții în loc de una. Mai nu avem câte două soluții la roboți. Și am mai observat că pe unele covoare foarte groase își mai caută uneori tracțiunea. Evident, e un robot cu două roți care trebuie să se miște pe o suprafață moale, dar nu se blochează. Adevărata barieră este prețul. Z60 e premium, se duce în zona de mașină SH pentru unii dintre noi, la 7.000 și ceva de lei la momentul review-ului. Dar pentru familii care muncesc, au copii, au animale și nu vor să piardă timp cu mopul și sacul de praf, e tentant, pentru că îți rezolvă 90% din curățenia podelelor. Iar asta valorează mult timp într-o familie, mai ales când oamenii sunt ocupați. Așadar, dacă vrei maxim pe covoare foarte groase și nu te interesează mopul rolă, mai sunt și alte opțiuni pe piață. V-am spus, majoritatea roboților de aspirare sunt deja ok. Dacă vrei însă confort total, adică un robot care spală, usucă, protejează covoarele și intră sub mobilă, sunt deja foarte puțini. Iar Z60 Ultra Roller Complete eu cred că merită pus pe lista scurtă, mai ales dacă îl prinzi și la o reducere. La final trebuie să le mulțumesc celor de la Mova pentru că ne-au trimis unitatea aceasta de test. Se mulțesc roboții testați aici și îmi place competiția acerbă din acest segment. Dar cam atât însă astăzi. Ne vedem în următorul review. Până atunci, spor la curățenie. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!